Cafeaua de dimineață te ajută să scapi de greață și-ți crește moralul să poți suporta. Bună dimineața, oameni buni, din nou! Așa se întâmplă joia. La noi nu mai este marți trei ceasurile, se mai întâmplă joia din când în când cu ceea ce înseamnă tehnologie și internet. Dar, revenim. Este joi, este 30 iulie, a apărut Mesagerul de Neamț 451, numărul 451. Cine nu știe ce înseamnă asta, să știți că este foarte multă muncă. Și este joi, este ziua pro-România la Mesagerul de Neamț, pe știri din Neamț în direct. O să avem doi reprezentanți ai partidului în emisiune, dar până atunci să vă spun câteva lucruri despre numărul 451 din Mesagerul de Neamț. Primul interviu cu domnul Dan Silviu Verzea, directorul spitalului, după numirea sa în funcție. Un scandal cu psihologi la Policlinica Piatra Neamț, sau în Policlinica Piatra Neamț, acces direct în calculatoarele medicilor, consiliere fără recomandări și multe alte lucruri. O afacere numită afacerea Cătina la Dobren, contracte false, sediu fictiv, 113.000 de euro subvenție și acuze între primărie și un investitor care susține că a băgat vreo 400-500.000 de euro într-o plantație de cătina. Dar toate acestea le puteți citi și să nu uit pe ultima pagină a ziarului. Au revenit papagalii. Dacă țineți minte, rubrica mult îndrăgită Vremea papagalilor, că tot a venit perioada pre-campaniei și a campaniei, papagalii n-au putut să stea liniștiți și au început să comenteze. Ce comentează? O să vedeți dumneavoastră dacă citiți ziarul. Astăzi nu mai avem timp de așa ceva, pentru că astăzi trebuie obligatoriu să discutăm despre oameni și un suflu nou în politica nemțeană. Invitații mei de astăzi, doi tineri zâmbitori, mai mult Mihai Trofin și Andreea Grăițaru. Bună dimineața, bine ați venit la noi. Să spun eu de la început că sunt propuneri ale Partidului Pro-România pentru Consiliul Local Piatra Neamț. Bine ați venit! Cine sparge gheața? Mihai. Eu am vrut să fiu un gentleman, dar o să iau eu asupra mea spartul gheții. Bună dimineața! Mă bucur. Te avantajează și fizicul. Mă bucur să fiu aici. Eu sunt Mihai Trofin, sunt specialist în artă vizuală și în marketing digital. Probabil... Încep să mă sperie. Nu aveți de ce. Acum îmi dau seama de ce am avut probleme cu aparatura. Deci eu vreau să cred că nu sunt o influență negativă asupra aparaturii, ci că mă folosesc de ea să transmit mesajele potrivite pe mediul online. Eu sunt parte din Pro-România de ceva timp. Mă bucur să fac parte din acest proiect. Am intrat în echipa lui Liviu Harbuz pentru că am găsit acolo multă viziune despre schimbările ce vor urma la Piatra Neamț și eu cred că pot să ajut. Și îmi doresc să fac asta pentru că noi toți cei din echipă iubim orașul Piatra Neamț și ne dorim să ajutăm locuitorii acestui oraș să aibă o calitate a vieții mult mai bună. Andreea? Bună dimineața! Andreea Grăițaru sunt eu. Sunt asistent medical de 16 ani, de chirurgie bloc operator și fizioterapeut în paralel în privat. De ce am venit la Pro-România? La fel ca și Mihai, tot pentru echipa, care sunt oameni tineri cu viziuni. Pentru Liviu, care promite mult și îmi doresc, simt că e nevoie de schimbare, să intervină tinerii și să facem ceva. E nevoie de noi. Eu mă uit acum la voi. Da. Și sunteți tineri, sunteți, cred că ați venit special îmbrăcați în alb. Cred că ați venit special îmbrăcați în alb să transmiteți un mesaj. Ați venit la Pro-România, e ok, am înțeles. Echipă, proiect, până acum cam primul proiect și singurul cât de cât coerent, că ceilalți încă au uitat să-și anunțe și candidatul. Dar
Deci ați intrat totuși în politică. Că ați intrat în Pro-România, am înțeles. Eu stau și mă gândesc că acum am o leacă de experiență, ca să nu spun o țâră, și nu știu dacă aș intra în politică acum la vârsta voastră. Pe voi ce v-a mânat? Andreea, tu lucrezi în spital. Tu lucrezi într-un mediu, Mihai, într-un mediu care este, cum să spun eu, rupt aproape, zicem noi, de viața aceea cotidiană, de zi cu zi. Ce v-a mânat? Ce vă nemulțumește? Ce vă mulțumește? Sincer, pe mine m-a mânat furia. Uite, asta îmi place. Asta îmi place. Deci, asta îmi place. Să văd candidați furioși. Sunt furioasă. Privind tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru, nu neapărat sănătatea, asta e primul motiv, dar la tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru de multă vreme. Și simt că e nevoie să punem noi umărul, să venim cu nou, cu, nu știu, cu viziuni, cu... Deci cu lucruri noi. Noi. Mihai, pe tine, tu ești furios? Depinde de situație. În clinică cred că îmbină așa cumva furia cu dorința de schimbare, pentru că eu am fost în multe cercuri, mi s-au oferit multe oportunități să-mi desfășor business-ul în alte orașe mult mai mari și mi-am dorit să mă întorc la Piatra Neamț, pentru că îmi doresc ca tinerii ca mine, care pleacă pe drumul lor, să aibă posibilitatea la ei acasă. Să se dezvolte. Pardon. Nu să plece de aici în orașe mari și părinții să nu mai vadă foarte, foarte des. Tu, cu meseria pe care o ai și cunoștințele pe care le ai, este clar că puteai să te duci oriunde. Să așa lucrezi. Este. Cluj, Iași, București, în afară. Că exact. Nu cred că sunt probleme. Cât de mare este provocarea acum? Să intri într-un proiect cum este proiectul acesta promovat de Liviu Harbuz și Pro-România, cât de mare este această provocare? Este o provocare foarte mare pentru mine, dar este și frumoasă totodată, pentru că Liviu Harbuz și noi, cei din echipa lui, așa cum a spus și Andreea, suntem tineri, avem dorința de schimbare, avem acel vibe pozitiv pentru a face lucruri. Suntem entuziasmați de proiectul acesta și cred eu că în Piatra Neamț este nevoie de o schimbare de mentalitate. Și schimbarea asta de mentalitate o putem face noi tinerii, pentru că până acum s-a menținut un pic mentalitatea aceea mai învechită. Nu vreau să jignesc pe nimeni, însă implementarea unor proiecte noi, moderne sau de viitor, necesită tineri care le înțeleg și tinerii trebuie să transmită mai departe bătrânilor sau celor mai în vârstă ce înseamnă cu adevărat aceste proiecte. Pentru că sunt niște limbaje noi, sunt niște domenii noi care au apărut și prin care un oraș se poate dezvolta chiar și pe partea digitală. Andreea, tu ce părere ai despre lucrul acesta? Cât de mare este provocarea ta acum? Deci el lucrează într-un domeniu, hai să-i spunem, aparent exclusivist, că de acum este un domeniu în care lucrează majoritatea tinerilor. Tu lucrezi într-un domeniu în care ai de-a face cu oamenii. Tot timpul. Oameni aflați într-o anumită situație. Ce interacționezi tu cu ei și te-a făcut pe tine să fii furioasă ca să intri în politică? Ce-ți spun oamenii? La fel ca și Mihai, pot să spun că provocarea e mare și pentru mine. Nu am făcut politică niciodată, nu am experiență, însă lucrând cu oameni și oameni care au nevoie de îngrijiri medicale, o situație mai delicată, oamenii sunt la fel și ei, la rândul lor, fie nemulțumiți, fie se simt, să zic așa, neglijați de sistemul medical și știm că în ultimele luni s-a tot pus accent pe sistemul medical, pe contextul actual de pandemie.
Ei sunt nemulțumiți, mai ales cei care suferă de diverse boli cronici, referitor la spitalul nostru care a devenit COVID, numit COVID oficial. Atunci eu vreau să ajut acești oameni mai mult decât am făcut-o până acum. Deci vrei să-i ajuți implicându-te și în partea cealaltă, exact, a scenei. Exact. Fiind acolo, fiind în interior, văd problemele, văd cum decurg lucrurile, văd oamenii cum se plâng și nu neapărat pacienții. Și cei din jurul meu, prieteni, cunoștințe, familie, am discuții cu ei contradictorii, desigur, mai ales pe tema actuală, pe COVID-19, că nici eu nu mai știu ce să cred la un moment dat. Și atunci încerc să mai fac și altceva, să nu regret că nu, că am zis nu. Mihai, ai ridicat o temă foarte interesantă. Să explicăm lucruri pe înțelesul tuturor, celor care nu au acces la un anumit limbaj. Așa. Acum 4 ani venea Liviu Harbuz cu o propunere care pentru mulți părea nu revoluționară, părea utopică. Acel card al cetățeanului. Papagalii noștri astăzi vorbesc la un moment dat despre chestia asta în ziar și spun așa, ci că e limbajul lor al papagalilor. Auzind de la domn doctor de animale mici, mijlocii și care nu cuvântă, că ar vrea să facă din municipiul unde suntem contemporan un fel de Lego City. Asta dacă îl alegem la primărie. Ăsta din stânga, papagalul, a sărit, păi e foarte bine, aducem piese gata, făcute și treaba e de prună. I-am spus, cum e de, stai ghinișor, că mai spus dumneavoastră lui de niște carduri ale cetățeanului pentru plătit impozite și au crezut regiunea că vin cardurile cu tot cu banii aferenți. Apropo de ce spuneai tu că trebuie explicat, explică-ne și nouă cum e cu cardul ăsta al cetățeanului și, până cu Lego City. Sigur, îmi face mare plăcere să vă explic. Deci că ești în domeniu. Exact. Am urmărit foarte multe emisiuni ale lui Liviu de acum 4 ani și am urmărit și feedback-ul emisiunilor și da, într-adevăr, foarte mulți oameni au înțeles greșit acest card. El, de fapt, este un instrument integrat în sistemul de administrație locală. El este un ajutor venit cetățenilor din orașul Piatra Neamț pentru că oferă transparență în primul rând și oferă informații. Transparență în ce sens? Este un card prin care noi, cetățenii orașului Piatra Neamț, vom putea avea acces la informațiile din primărie. Hotărârile Consiliului Local, înainte de a fi adoptate, pentru că m-am uitat pe platforma primăriei de curând și am văzut că foarte multe din hotărârile Consiliului Local sunt postate abia după ce sunt discutate și aprobate sau revocate. Eu cred că cetățenii orașului merită să știe ce se întâmplă în primărie, merită să știe ce face primarul lor ales. Și atunci acest card oferă posibilitatea, una din posibilitățile, de a vedea hotărârile înainte și de a le discuta. Cardul are și o opțiune foarte, foarte benefică, cred eu, cetățenilor, pentru că prin vot ei pot să aprecieze sau să blameze primarul, chiar să-l demită, dacă votul depășește 25% din populația orașului respectiv, implicit Piatra Neamț. Și mie mi se par beneficii. Plus că cardul, pe lângă aceste beneficii administrative, să le numesc așa, mai are și beneficii sociale. Și anume acces la serviciile sociale, acces la evenimente sportive, evenimente culturale, care sunt făcute sub egida primăriei, la evenimente religioase. Poate avea, nu știu, locuitorii așa pot să beneficieze de reducere la biletele către, nu știu, zone de pelerinaj. Are utilitate și în zona asigurărilor medicale, asigurări de locuințe și așa mai departe. Are utilitate în zona educației. Cetățenii pot să participe sau să aibă acces la cursuri de dezvoltare personală, de prevenție și așa mai departe. Deci, dacă ar fi să condensăm toate acestea în câteva cuvinte, eu aș spune că ar fi vorba despre o implicare activă a cetățeanului, exact, și despre simțul acela, deci simțământul acela că aparții unei comunități în mod activ. Adică poți oricând să te implici dacă vrei. Corect. Dacă vrei. Corect. Dar la un moment dat acest instrument ajunge
să devină atât de important încât te implici că ai nevoie? Eu zic că este cel mai important. Sunt foarte multe state din lumea aceasta care îl folosesc. De exemplu, Statele Unite ale Americii folosește acest card chiar ca și ID. Dacă nu ai ID-ul la tine, adică buletinul, îl poți folosi, îl poți folosi și poliția te recunoaște, să zic așa. Cardul acesta va fi personalizat pentru fiecare cetățean în parte cu serie și număr. Tocmai asta este avantajul, că va fi un document în sine, probabil. Da, încep să apară tot felul de întrebări tehnice. Nu mă interesează întrebările tehnice în acest moment. Ce mă interesează este să discutăm despre aceste lucruri și să încercăm să ajungem cu ele la populație, exact, așa cum trebuie să ajungă. Păi este foarte simplu. Suntem în era digitalizării. Toată lumea are un smartphone acasă, toată lumea are pe aplicația de smartphone cardul de la bancă integrat și am văzut foarte mulți oameni care acum plătesc cu cardul, făcând o analogie la unele feedback-uri de acum 4 ani, când se spunea că pietrenii și, în general, oamenii din Moldova sunt reticenți la plata cu cardul din motive religioase. Acum am văzut foarte mulți care plătesc cu ceasul, cu smartwatch-ul, cu telefonul, deci cardul a început să fie folosit. În cazul ăsta, dacă toți suntem în era digitalizării și tot ne dorim lucruri simplificate, cardul cetățeanului, din punctul meu de vedere și din punctul de vedere al echipei ProRomânia și al proiectului pe care noi îl prezentăm mai departe, este cea mai bună soluție. Avem toate lucrurile într-unul, tot ce avem nevoie într-o comunitate, într-un singur card. Și avem acces la tot. Da, eu îți spun că pe lângă toate aceste lucruri care sunt perfect adevărate și posibile, că deja se întâmplă în comune din România, în comune, nu vorbesc de orașe, în comune, cel puțin 3 comune le știu eu, este acea apartenență la comunitate, sentimentul, exact, că faci parte dintr-o comunitate, dintr-o echipă și ești alături. Deci, și e ca și cum, așa ca buletinul de identitate sau cetățenia română. Sunt cetățean de Piatra Neamț. Exact. Ceva de genul acesta. Asta te las un pic, Mihai, să mă duc să văd ce mai face Andreea. Andreea, să vă spun, stimați telespectatori, când a intrat în redacție, după măsurile acelea pe care își lua oricine dezinfectat, a văzut ziarul pe masă, a văzut că scrie ceva despre spital, a luat ziarul și a început să citească. Deci, Andreea, spune-mi sincer, dar sincer, cum ai reacționat tu când ai auzit prima dată despre ideea lansată de Liviu Harbuz, apropo, ca model de dezvoltare și propunere de model de dezvoltare a orașului Piatra Neamț, Piatra Neamț, Lego City. Deci te întreb pe tine de ce. Te întreb să ne spui cum ai reacționat tu și după aceea să încercăm să explicăm pentru toată lumea ce înseamnă acest concept și cum se dezvoltă acest concept în viziunea echipei ProRomânia. Cred că aici tot cu Mihai ar trebui să vorbim. Eu știu, dar te întreb pe tine cum ai reacționat. Da, ideea mi se pare bună și ușor de implementat, ușor de adoptat. Eu nu am citit foarte mult despre, însă... Andreea, te rog eu frumos, nu trebuie să ne spui lucruri importante. Cum ți s-a părut? Mie, când am auzit-o, eu am auzit-o în emisiune. Deci, Liviu Harbuz a venit în emisiune. Și recunosc că în primele 15 secunde am stat și am început să procesez. Ce vrea omul ăsta cu Lego City? Ce e asta? Și când a început să explice că, de fapt, nu ne jucăm cu Lego, ne jucăm cu un concept care ne permite o dezvoltare sistemică, o dezvoltare pornind de la ceva pentru o întreagă zonă, am început să înțeleg. Dar prima dată am zâmbit. Tu ai zâmbit prima dată? Da. Ai zâmbit. Mihai, tu cum ai reacționat? Eu am zâmbit și vă spun și de ce am zâmbit și zâmbesc și acum, pentru că o să fac o referire la un lucru pe care l-am auzit ieri. Și anume, primarul în funcție încă a declarat că în ultimii 4 ani el a
a reușit să achite 50% din datoria istorică a primăriei și că nu a reușit să-și facă proiectul de suflet, și anume acele litere volumetrice de pe muntele Pietricica, Piatra Neamț. De asta râd, pentru că mi s-a părut o glumă proastă, sincer să fiu, de ce a spus domnul primar, pentru că în Piatra Neamț în ultimii 4 ani au apărut foarte multe zone de consum. Mall-uri, supermarketuri, însă nu a făcut nimeni zone unde să se creeze locuri de muncă și oamenii să producă bani ca să aibă unde să-i cheltuie. Asta face Lego City, pe lângă... Deci, haideți să mai spunem o dată. Deci, toată lumea vine cu proiecte care spun așa, vom face, vom crea condiții, vom face locuri de muncă, vom... Nimeni nu vine și spune concret, dom'le, eu am această idee, am acest ziar care... El, pentru mine, înseamnă punctul de plecare a unor alte lucruri pe care vreau să le dezvolt. Așa. Ideea de Lego City înseamnă așa, adus în zona Piatra Neamț tot ceea ce înseamnă infrastructură pentru a crea niște lucruri, exact. Și de acolo să încep să mergi mai departe. Cum? Foarte simplu. Lego City, în primul rând, se bazează pe educație. Cultura Lego în spate este despre educație, despre creativitate. Asta își propune și Lego City la Piatra Neamț. În primul rând să creeze incubatoare pentru dezvoltare și cercetare IT. Pe lângă asta, noi în proiectul Pro România avem un plan să aducem și o fabrică Lego care să construiască... Aici este primul punct, exact. Fabrica Lego. Crearea de locuri de muncă pentru cetățeni. Pentru ca mai apoi ei să cheltuie banii din salarii la mall-urile din Piatra Neamț, supermarketuri și așa mai departe. Aș vrea să nu se confunde Lego City cu un parc tematic. Lego City va fi integrat în orașul Piatra Neamț. Bineînțeles, nu va fi afectată arhitectura istorică a orașului, ci vor fi niște cărămizi Lego care vor fi integrate în aspectul urban. Și bineînțeles, dacă vorbim tot de integrare, Lego City este un proiect care va integra foarte mulți agenți economici locali în acest proiect. Cei cu cafenele, cei cu hoteluri, agenții de turism, de ce nu? Pentru că v-am spus... În primul rând s-ar putea să ajungă agențiile de turism după ce se dezvoltă, să aibă multă treabă. Așa este. Cum v-am spus mai devreme legat de afirmația domnului primar, eu cred că o rezolvare foarte bună pentru primăria Piatra Neamț și datoria aceasta istorică este rebranduirea orașului, și anume crearea unui brand Piatra Neamț Lego City, care va produce bani și care estimăm noi, cei din ProRomânia împreună cu Liviu, că va achita această datorie cam într-un an de zile. Și atunci... Cum într-un an de zile? Nu se poate. Telecondola se achită de vreo 15 ani. Păi vă zic, eu înclin să cred că un an de zile, și vă spun de ce. Pentru că banii folosiți pentru a aduce Lego în România vin din fondurile europene și Lego investește. Lego este o companie care vine și investește acolo unde are locații. Și atunci investițiile acestea vor fi benefice primăriei Piatra Neamț. Da, deci educație, infrastructură, da? Exact. Și ajungem și la producție locală, nu? Corect, da. Producție locală. Care producție locală poate să aibă niște dezvoltări la care acum nici nu te gândești? Da. Pentru că conceptul acesta de Lego este un concept extrem de generos pentru cei care gândesc cu creativitate, își folosesc creativitatea. Corect. Bun. Acesta este programul mare, conceptul mare. M-ați întrebat cum o să revin la întrebarea dumneavoastră, cum o să achite într-un an de zile a datoria. Sunt date statistice care spun că aducerea unui astfel de proiect la Piatra Neamț estimează undeva la 1.200.000 de utilizatori pe an în Piatra Neamț. Eu cred că dacă... Ce înseamnă utilizatori? Oameni care vin și... Care intră în contact într-un fel... Da, care vizitează parcurile tematice. O să fie trei parcuri tematice. Unul pe Cozla,
unul la Bâtca Doamnei, parc acvatic, și unul la Izvoare, un parc aero. De altfel, proiectul LEGO își propune să mai facă și Albia râului Cuiești, să se construiască o platformă acolo unde va fi un mini-land, un orășel unde vor fi cele mai importante clădiri din lume în miniatură și unde va fi și un centru de dezvoltare IT. Acolo vor fi incubatoarele IT și zona de cercetare. Și atunci, prin toate aceste puncte, dat fiind faptul că se estimează un număr de 1.200.000 de utilizatori anual, dacă primăriei revine undeva la 1 euro din acești utilizatori, atunci eu zic că este posibilă achitarea datoriei istorice și să nu mai fie istorică, să fie istorie de tot. Bun. Haideți să tragem fermoarul acum. Sigur. peste discuția aceasta tehnică și să încercăm să ajungem la niște lucruri simple. De exemplu, da. Suntem întrebați așa. Sunteți doi tineri, ați intrat în politică, vorbiți despre mentalități. Cum credeți voi că veți putea schimba mentalitatea locuitorilor din zonă în general și, pentru mine, foarte important, cum veți schimba mentalitatea celor care vor fi colegii voștri de Consiliu Local? Pentru că această instituție, Consiliul Local, Consilii Locale, sunt niște instituții anchilozate. Apropo de Andreea, care face și recuperare, am înțeles bine, nu? Da. Deci sunt anchilozate. Au încheieturile blocate, cu excepția unei singure. Știți care este aia? Spune șeful de partid să votez, uite așa face mâna. Încheietura asta funcționează, dar doar așa pentru vot, nu altceva, nu vă gândiți la alte lucruri. Nu, nu. Deci, dar pentru vot. Deci, cum veți face, cum credeți că îi veți convinge? În primul rând, noi cei din Pro-România vom ridica mâna nu pentru partid, ci pentru comunitate și vom veni în întâmpinarea schimbării acestea, că mi-a spus despre colegii de Consiliu Local, vom veni cu soluții viabile și cu o reformă profundă în acest sens. Adică, studiu de caz, Andreea, apare o propunere care spune așa: noi, Primăria Piatra Neamț, vrem să ne implicăm în spitalul municipal, spitalul județean, dar care e în municipiu. Și acolo vine așa, noi vrem să ne implicăm, uite, noi vrem să luăm noi o secție, să avem grijă de ea. Tu lucrezi ca om în sistemul sanitar. Cum ți s-ar părea ție această idee? Ar fi benefic? Ai vota pentru? Sau ai spune ce face partidul, fac și eu? Aș vota pentru, sincer. Aș vota pentru în ideea în care, din ce știu, dar nu sunt convinsă, știu că și primăria poate aloca undeva până la 10% din... Deci Consiliul Județean este proprietarul, da, ca să spunem așa. Primăria, teoretic, nu are treabă, dar spitalul din Piatra Neamț este pe raza municipiului Piatra Neamț, Doamne iartă-mă. Bolnavi sunt foarte mulți din Piatra Neamț. Această ruptură nu e benefică, în primul rând, exact, pentru bolnavi. Exact. Și ar trebui... Mi-a plăcut că ai spus că ai votat pentru. Pentru, da, că puțini ar spune, domnule, stai un pic, orașul ăsta e plin de datorii. Ce să mai dăm noi bani la spital? Nu, având aici, mă pot lega și de faptul că în primărie există asistență socială. Asistenții sociali, în mod normal, ar trebui să fie informați de cazuri cronice, de diverse probleme. Există o colaborare, cu spitalul, exact, cu anumite secții ale spitalului. Exact, exact. Cum ar fi secția paliative, de exemplu, secția recuperare, secția oncologie. Ar fi mult mai simplu ca acei asistenți sociali să... Vreau să spun că ai făcut primul tău proiect de hotărâre de Consiliu Local. Chiar dacă nu ți-ai dat seama de asta. Da. Este o problemă reală, exact, aceea pe care ai ridicat-o. Exact. Colaborarea între serviciile sociale și instituțiile de sănătate publică. Vă rog să discutați și între voi, eu pot să vă dau deoparte. N-am vrut să o întrerup pe colega mea. Aș vrea să fac o mică completare și să punctez, de fapt, ideea că
spitalul este pentru pietreni și ei vor beneficia de el. Și atunci are nevoie de mai multă atenție și are nevoie de proiecte care să-l aducă la standardele acelea. Știi, îmi pare rău că nu este domnul Harbuz în emisiune azi, că l-aș întreba, dânsul se pregătește să construiască și el un spital în Piatra Neamț? Toată lumea a construit spitale. Singurul despre care nu se mai vorbește că a construit spitale în Piatra Neamț este Ion Costinescu, care a construit corpul vechi al spitalului. Dar el nu se mai vorbește despre el acum și asta e. Deci, ce vroiai să spui? Asta vreau să punctez că și să înțeleagă foarte mulți oameni că spitalul este pentru pietreni și ei beneficiază în primul rând de el. Și atunci, nu știu dacă Liviu Harbuz va construi un spital, însă cu siguranță îl va avea în vedere pe cel actualmente construit și îl va moderniza și îl va face să fie un loc unde oamenii se vor face bine. Nu vor pleca cu alte boli sau cu alte probleme și le vor rezolva în alte orașe. Pentru că despre asta este vorba. Despre a ține oamenii aici, în orașul nostru, și a le rezolva problemele. Asta este proiectul Pro-România, pentru că, așa cum v-am spus la început, eu am intrat în Pro-România pentru că noi iubim oamenii. Și, vă rog. Da, nu. Suntem la o discuție liberă. Uite, eu tot pe Andreea o provoc, nu mai pot, trebuie să o provoc pe Andreea. Mi-a scos prima problemă importantă într-o emisiune de la un consilier local. Din asta, clar, trebuie colaborare și dacă există colaborare, într-adevăr, așa este. Dar te întreb, Andreea, pe tine ce te enervează în Piatra Neamț? Ai spus că ești furioasă, ai intrat de furioasă. Dar ce te enervează în Piatra? De exemplu, dacă te-aș juca acum să te ridici cu tot cu lavalieră, să duci până la geam, să te uiți pe geam, cred că ai avea să-mi spui ce te enervează. Dar spune-mi așa, pe tine ce te enervează? Curaj! Nici nu știu cum să vă răspund. Cel mai tare mă enervează, nu mă enervează, mă supără, nu mă enervează, nu pot să spun că mă supără, modul în care decurg lucrurile și în mod deosebit pe fond politic. Și mă supără foarte tare că noi, cei din sistemul medical, am fost cei mai trântiți, să spun așa, în ultima vreme. De când a început pandemia... Întotdeauna au fost discuții pe tema spitalului județean. De când sunt eu în sistem, de mic copil știu că sunt discuții. Și, într-adevăr, unele, da, sunt reale, sunt probleme existente, sunt. Dar, în contextul actual, noi am fost cei loviți, cei învinuiți. Dar, eu consider că a fost o mare greșeală că s-a numit spitalul COVID. Acest spital nu trebuia să fie COVID, având în vedere potențialul, specialiștii, secțiile, adresabilitatea și au fost privați foarte mulți pacienți de anumite prestări, de anumite servicii medicale, de care la Roma nu există, de exemplu. Da. Deci la Roma nu sunt. Sunt anumite proceduri care exact. Nu se pot face decât la exact. Exact. Și atunci, mereu, a fost perioada aceea când au stagnat cumva numărul de îmbolnăviri. A stagnat. Undeva acum la 3 săptămâni erau 26 de pacienți în spital. Și acum pozitiv. Avem peste 100, acum 20, sunt 30. Peste 100 și încă, tot nu vin. Știu, cred, tot 100 vin. De teste în lucru și încă tot vin. S-a greșit foarte mult. Bine, și pe ideea de panică, probabil. Am văzut ce se întâmplă în Italia, că suntem mai aproape de ei și avem foarte mult. Pe ideea de panică, pe ideea de interese politice, să nu fie acolo, să fie dincolo. Asta e. Bun, am văzut ce te enervează. Hai să am și o reacție. În sfârșit, niște oameni reali în emisiune. Poate fără experiență politică, dar clar cu intenții bune. Mulțumim, Alex, pentru comentariu. După aceea, Gorea, cred că ar fi mult mai benefic dacă Spitalul Județean ar trece în subordinea primăriei. Normal ar fi așa sau să existe o colaborare? Colaborare. Da. Aș vrea să-l completez pe domnul care a comentat și să spun că primăria, da, trebuie să aibă un cuvânt greu de spus în administrația spitalului. Deci,
Nici nu se discută, adică este aberant. Este aberant ce se întâmplă în momentul acesta în Piatra Neamț. În Neamț, în general, apropo de acest lucru. Un domn te întreabă, Mihai, bună dimineața, întrebare, cum o să reușiți să conectați primăria cu Consiliul Local încât să nu aruncăm pisica de la unii la alții? Și un alt domn, coleg cu voi, spune, nu sunt entități separate, au roluri clar stabilite. Consiliul este Parlamentul Local, primarul este premierul local. Dacă fiecare din ei își asumă rolul, atunci sistemul funcționează. Ce trebuie să vedem, sancționăm sau să cerem, este ca ele să funcționeze în interes public, nu în interes privat. Exact. Este un răspuns foarte bun și o să completez eu. Cum le vom conecta? Răspunsul deja cred că îl știți. Prin cardul cetățean. Cardul cetățeanului. Da, nu mai spun nimic, ce să mai spun. Ce idei de digitalizare ai propune tu, Mihai? De câți funcționari are actualmente nevoie, de exemplu, o primărie precum cea din Piatra Neamț? Eu cred că funcționarii care sunt deja în primărie sunt suficienți, pentru că softul pentru cardul cetățeanului este dezvoltat, el va fi îmbunătățit, însă de asta se va ocupa o echipă anume pe IT. Cred eu că beneficiile dezvoltării unui astfel de sistem, cardul cetățeanului și LEGO City, sunt beneficii, așa cum am mai prezentat și mai devreme, educaționale. Avem liceul de informatică aici, însă nu avem niște laboratoare performante pentru IT. Foarte mulți merg în alte orașe să se dezvolte pe acest plan. Cardul cetățeanului, LEGO City, vin în ajutorul lor. Se vor face internship-uri unde ei vor învăța despre ce înseamnă digitalizare, despre ce înseamnă crearea unui soft, despre ce înseamnă partea de cercetare în IT și atunci vor fi mult mai pregătiți. Și atunci vor pleca de la Piatra Neamț sau va pleca de la Piatra Neamț ideea că acolo este dezvoltarea IT de mare calibru, să spun așa. Pe de altă parte, cred că orașul Piatra Neamț are foarte, foarte multe calități în acest sens, în dezvoltarea IT și nu numai, pentru că este un oraș de munte, un oraș cu foarte multă natură. Ceea ce caută cei din IT. Adică ei stau toată ziua cu ochii în... Exact. Așa, și când se destind, mai zic, hai să ieșim undeva. Nu mai mergem până la Poiana Brașov, mergem până la... Nu știu. La Bâtca Doamne. La Bâtca Doamne. Sau, pentru că o să fie parcul acvatic de la LEGO City. De la LEGO City. Sau avem lacul cu Ejdel în apropiere. Ci că este, și acolo va fi... Că este arie protejată acolo, dacă nu știați. Și că este arie protejată. Ai și... Da. Este, Andrei? Este. M-ați întrebat mai devreme, înainte de emisiune, v-a plăcut ce am scris eu pe pagina de Facebook despre digitalizare agresivă. Agresivă, exact. Și vreau să vă răspund la acest aspect. Eu când aud cuvântul agresiv, în general, mă feresc, mai ales la politicieni. Știi? Deci sunt un tip extrem de sperios când vine vorba de politicieni agresivi. Păi foarte bine. Digitalizarea agresivă va avea ca puncte de atac trei domenii. Sănătate, educație și administrație. Serviciile IT vor fi... Un pic, te rog. Andreea, lucrez în sănătate, da? Cum funcționează acum când vine un pacient cu piciorul rupt? Cum funcționează lucrurile? Deci, în spital, ce se întâmplă? Îl ia, îl duce, îi face o radiografie, da? Și îi dă radiografia aia în mână, nu? Îi dă o hârtie în mână, o chestie din aceea de plastic, cu care după aceea se duce la un doctor, da? Cum ar trebui să funcționeze? Foarte simplu. Merge, face radiografia, prin cardul cetățeanului, are datele de contact și o trimite direct pe mail. Nu se mai face modelul rudimentar. Și aș mai zice și altceva. Ar trebui de acolo, de la radiolog, medicul, ortoped, să primească imediat radiografia, când ajunge pacientul la el, el să fie pregătit asta cu tot ce trebuie. Asta face cardul cetățean. Nu să ia hârtia, o pune acolo la o lumină și se uită, zice, da, da, da.
Este foarte preocupant. Acest lucru poate salva vieți, pentru că dacă un cetățean merge și face un control medical și are o problemă foarte gravă și o depistează medicul, viteza de reacție este mult mai mică. Și atunci nu mai așteptăm 2-3 zile până când vin rezultatele de la alte laboratoare și se interpretează. Și este instant. Da, acum revin. Am închis paranteza. Continuă. Deci, sănătate, educație și administrație. Pentru că în administrație, serviciile IT vin în slujba cetățeanului și ușurează viața. Principiul de sisteme integrate. Acesta este folosit în administrație și pentru educație, pentru dezvoltare, inovare, cercetare, pentru că programul european de finanțare prin fonduri europene 2021-2027 implică și cercetarea și inovarea și digitalizarea. Și atunci, eu zic că este un făgaș pe care noi, cei din Piatra Neamț, ar trebui să pășim cu încredere, fără resentimente și cred că ar trebui să ieșim din zona de confort. Confortul ăsta pe care l-am avut timp de foarte mulți ani. Trebuie să ieșim din zona de confort. Exact. Trebuie și să înțelegem bine lucrurile. Exact. Să le înțelegem și să facem pasul spre înainte. Eu ce să vă zic, stimați tineri care intrați în politică, nu trag eu nicio concluzie, citesc un mesaj. Părerea mea este că degeaba câștigați primăria dacă CJ-ul rămâne pe mâna acelui domn, fapte nu vorbe. Mult succes și felicitări pentru curaj și atitudine, spune un domn Bogdan. Mulțumim. Și vă transmite. Mulțumim. Dumneavoastră și echipei pe care o reprezentați, cei de la Pro România. Vă mulțumesc pentru participare. Mulțumim și noi. Mulțumim și noi. Și eu mai rămân 30 de secunde cu domniile voastre. Cam așa aș vrea să văd că vin reprezentanții partidelor fără vorbe mari, dar având în spate un program pe care să putem discuta. Să putem discuta și să putem să vedem în ce măsură ei pot să facă parte din acel program. Și mai ales în ce măsură noi, comunitatea, putem să achiesăm sau nu la un program sau alt. Acestea fiind spuse, vă spun o zi frumoasă, căutați și Mesagerul de Neamț pe la chioșcuri, pentru că, pe lângă materialele care sunt deja tradiționale acolo, avem și revenirea papagalilor, care sunt haioși, vă spun eu. Cele bune, sănătate și numai bine!